Bine ai venit! Dacă ai achiziționat aparatul de piezochirurgie Surgic Smart de la Woodpecker, acest video este ghidul tău pentru a-l utiliza chiar de azi. În loc să cauți informațiile în broșuri pe internet, îți arătăm pas cu pas cum să despachetezi kitul, să montezi corect componentele și să configurezi setările clinice inițiale. Începem cu unboxing-ul aparatului de piezochirurgie Surgic Smart. Prima cutie conține piesa de mână optică, iar cea de-a doua cutie conține a doua piesă de mână, două anse pentru chirurgie, un LED de rezervă pentru piesa de mână, două standuri pentru sterilizare echipate cu seturi complete de câte 6 anse fiecare. Pentru aparatul Surgic Smart, producătorul Woodpecker ne oferă o cutie metalică pentru transport, rezistentă și utilă în cazul în care dorim să efectuăm intervenții și în alte cabinete. În cutie găsim manualul de utilizare în limba engleză și în limba română, suportul pentru recipientul de irigare. Producătorul Woodpecker nu ne oferă un furtun de irigare clasic, dar a inclus în cutie mai multe accesorii pentru a monta unul. Astfel, în cutie găsim furtunuri subțiri și furtunuri groase cu conexiunile metalice aferente. În cutie mai găsim un manual al anselor produse de Woodpecker, suporturile pentru tubul de irigare și două cheițe pentru cutia metalică de transport. Mai departe, în cutie găsim unitatea principală Surgic Smart, suporturi de silicon pentru piesele de mână, un cablu de alimentare, pedala și suportul pentru picior al acesteia. După unboxing, trecem la montaj. Montăm suportul pentru flaconul de irigare în orificiul dedicat și ne asigurăm că indicatorul de pe suport este corect poziționat. Acum vom monta suportul pentru pedală. Acum vom conecta pedala și cablul de alimentare la porturile dedicate din spatele unității. Acum vom fixa piesa de mână în unitatea centrală, urmărind să aliniem indicatorul roșu de pe piesa de mână cu indicatorul roșu de pe unitate. Acum că piesa de mână este conectată, să-i montăm și o ansă. Vom folosi cheița dedicată pentru a strânge ansa în piesa de mână. Acum putem poziționa piesa de mână pe suportul de silicon. Acum vă voi arăta cum se montează un tub de irigare oferit de producător. Observăm că avem un tub subțire și un tub mai gros cu două conexiuni. Aici se va conecta tubul subțire, iar porțiunea aceasta va intra în recipientul de irigare. Iar porțiunea liberă a furtunului subțire se conectează la prelungirea metalică a piesei de mână. Iar acum vă voi arăta cum putem monta tubul de irigare clasic. Pentru poziționarea tubului de irigare în pompa de irigare, deschidem, poziționăm și închidem. Acum vom plasa suporții pe furtunul piesei de mână și pe tubul de irigare. Acum, Surgic Smart este montat complet și pregătit pentru configurare. Să începem acum configurarea inițială. Ecranul tactil al unității oferă o interfață simplă și intuitivă. Principalele moduri disponibile sunt Bone, Perio, Endo și Clean. Atunci când numele modului Bone este selectat în cadranul verde, dispozitivul se află în modul de tăiere a osului. În acest mod există putere și volum de apă care pot fi ajustate prin glisare pe touchscreen. Puterea, cu nivelurile de la 1 la 10, corespunde imaginilor din stânga cu densitatea osoasă de la D4 la D1. Puterea 9-10 ne aduce D1 cu densitate osoasă mare. Puterea 6-8 ne aduce D2, o densitate osoasă ridicată. Puterea 3-5 ne aduce o densitate osoasă medie, D3.
iar puterile 1 sau 2 ne aduc o densitate osoasă scăzută de 4. În modul Bone există de asemenea tasta Soft/Hard de aici pentru a comuta adâncimea de tăiere a osului, osul cortical de suprafață și os spongios profund. Există și un buton Boost care crește puterea curentă cu 30% prin simpla apăsare, ceea ce este convenabil pentru îmbunătățirea eficienței. În continuare avem butonul Light, care poate comuta lumina LED de la piesa de mână. Modurile Perio și Endo au aceleași butoane și funcții cum am văzut și la Bone. Atunci când numele modului Clean este selectat în cadranul verde, dispozitivul se află în modul de curățare. În acest mod, dispozitivul are doar funcția de irigare și nu emite vibrații ultrasonice. Este împărțit în modul de curățare și modul de spălare. Modul de spălare este utilizat pentru a regla cantitatea de apă utilizată de fiecare dată când călcați pe pedală. Pedala multifuncțională îți permite să pornești aparatul, să reglezi puterea, debitul de apă și să comuzi rapid între moduri fără să atingi unitatea centrală. Butonul mare de pe pedală permite pornirea piesei de mână. Butonul din dreapta permite modificarea puterii. Butonul din stânga permite selectarea nivelului de irigare. Iar butonul din centru ne permite să comutăm între moduri. Surgic Smart este acum montat, configurat și pregătit pentru utilizare. Sperăm că acest ghid ți-a fost util. Poți relua oricând secțiunile video exact la pasul care te interesează. Succes în utilizarea Surgic Smart în practica ta de zi cu zi. Pe curând!